Plânsul Misal, că nu mai poate străbate de atâta străinătate. Din Hotin și până la mare vin muscarii de călare. De la mare la Hotin mereu calea nu ațin. Din Boiana vatra dornii au umplut la cornii. Și străinul te tot paște de nu te mai poți cunoaște. Sus la munte, jos în vale, și-au făcut dușmanii cale. Din Sătmăr până în Săcele, nu mai vaduri ca acele. Vai de biet român săracul, îndărăt-o de caracul. Nici îi merge, nici se îndeamnă, nici îi este toamna, toamna. Nici e vară, vara lui și străin în țara lui. De la turnul Dorohoi curg dușmanii puhoi și se așează pe la noi. Toate cântecele pierd, zboară păsările toate de neagra străinătate. Numai umbra spinului, ușa creștinului. Își dezbracă țara sânul, codrul, frate cu românul, de secure se tot pleacă și zvoarele îi seacă, sărac în țara săracă. Cine au îndrăgit străinii, mânca iar inima câinii, mânca iar casa pustia și neamul nemernicia. Ștefane, măria ta, tu la Putna nu mai sta, lasă arhimandritului toată grija schitului, lasă grija sfinților în seamă părinților, clopotele să se tragă, ziua întreagă, noaptea întreagă, doar s-a îndurat Dumnezeu ca să-ți mântui neamul tău. Tu te înalță din mormânt, să te aud din corn sunând și Moldova adunând. De-ai suna din corn odată, ai să aduni Moldova toată. De-ai suna de două ori îți vin codri în ajutor. De-ai suna a treia oară toți dușmanii ori să piară din hotară în hotară, îndrăgii arciorile și spânzurătorile.